Salut! Astăzi o să discutăm puțin despre așteptări și cum așteptările pot să-ți aducă nefericire în viață. De copii, noi ne ghidăm după principiul plăcerii și al durerii, adică evităm durerea și căutăm plăcerea. Așa învățăm că înghețata e bună, de exemplu, și ne dorim înghețată și în același timp evităm să nu punem mâna pe sobă pentru că știm că ne ardem, da? Apoi, ajungem adolescenți. Ca și adolescent, îți dai seama că există anumite reguli și că viața este mai mult decât evitarea durerii și căutarea plăcerii. Așa că îți dai seama că poți să negociezi cu cei din jur. Practic, este ceva de genul să fie bine ca să nu fie rău. Asta este etapa din adolescență. Ca și adult, pe de altă parte, atunci când ești 100% matur, îți dai seama că uneori mai trebuie să faci și sacrificii. Și îți dai seama că este important să mai lași de la tine uneori și poate conștientizezi ce este cu adevărat umanitatea și cum se aplică ea în relațiile cu cei din jur. Asta înseamnă că uneori trebuie să renunți la scopurile tale și eventual chiar să te sacrifici pentru ceilalți și pentru binele lor. Și dacă ca și copil tot ce contează este să te simți tu bine, sau ca și adolescent să negociezi, să învârți lucrurile astfel încât să faci să fie bine, ca și adult îți dai seama că uneori este necesar să te sacrifici pentru cei din jur. Și atunci este momentul în care nu mai ai așteptări. Atunci este momentul în care poți să găsești fericirea. Sau cel puțin o bucată din ea, hai să zic așa. Pentru că tot timpul speranța sau așteptările vis-a-vis de ceva și cineva îți vor aduce nefericire într-un final. Pentru că orice așteptare, la un moment dat, este posibil să se îndeplinească sau este posibil să nu se îndeplinească. Și cu toții știm, nu toate așteptările se îndeplinesc și când nu se va întâmpla chestia asta, o să fii dezamăgit sau dezamăgită. Așa că soluția este să eviți să mai îți plasezi așteptări vis-a-vis de ceilalți oameni. Iubește-i pe ceilalți fără să aștepți ceva în schimb. Respectă-i pe ceilalți fără să aștepți ceva în schimb. Oferă aprecieri celorlalți fără să aștepți să fii apreciat sau apreciată la rândul tău în schimb. Atunci dai dovadă de maturitate. Și asta înseamnă sacrificiu, practic, să renunți la ego-ul tău, care este fragil și care are nevoie tot timpul de validare și apreciere și iubire din partea celorlalți. Adică să ai puterea să oferi, chiar dacă nu primești înapoi. Atunci ești matur și atunci poți să spui că ai ajuns la un nivel și de evoluție spirituală foarte mare. Până atunci ești doar un copil sau doar un adolescent care caută plăcerea și evită durerea. Și dacă ești la stadiul de adolescent, atunci măcar știi, tranzacționezi cu ceilalți cum să faci să fie bine ca să nu fie rău. Da, dar tot ești la un nivel jos. Și din păcate în ziua de astăzi sunt foarte, foarte mulți copii în corpuri de adulți sau adolescenți. Foarte puțini sunt care înțeleg ce înseamnă asta. Este de fapt și principiul umanității, să oferi ceva celorlalți în schimb, adică iubire, afecțiune, atenție, apreciere, da? Fără să ai așteptări să le primești înapoi. Cine poate să facă asta dă dovadă de maturitate, dă dovadă că e o persoană evoluată spiritual. Cine nu, este doar un copil. Până data viitoare, numai bine!